Drumulei unde m-aș duce, câte lacrimi n-aș vărsa. Chiar și cu străini la masă, dor de casă voi cânta. Jubileul de 60 de ani, interpreta de muzică populară Anișoara Psăcaru din Cimișlia planifica să îl marcheze cu un concert de zile mari pe scena Casei Raionale de Cultură. Situația epidemiologică însă nu a permis realizarea acestui vis. Totuși, reprezentanții Ministerului Culturii, Administrației Publice Locale, colegii de creație din ansamblul de muzică populară Rapsozii Cimișliei, prietenii și rudele au venit în ziua de 12 iulie să o felicite pe interpretă la domiciliu. Avem mare deosebită onoare și plăcere să venim astăzi să vă felicităm cu o dată rotundă, o dată frumoasă, o dată care inspiră viață, inspiră încredere și inspiră mai departe dedicație în tot ceea ce ați făcut pentru cultura, folclorul național. Doresc la mulți ani și de partea raionului, o mică mențiune și de partea ministerului, la fel de partea domnului ministru, o diplomă de onoare care se decernează dumneavoastră. Interpreta Anișoara Psăcaru și-a început activitatea în ansamblul de dansuri și muzică populară Hora, condusă de coreograful Ion Bazatin. Apoi câteva decenii a activat în orchestra de muzică populară din raionul Cimișlia, condusă de maestrul Ion Păpușoi. A cântat pe o scenă cu renumiți artiști populari cum sunt Ioana Căpraru, Igor Rusu, Nicolae Glib și alți interpreți de valoare. Vă spun că ne pare foarte rău, stimați telespectatori, că am avut anul ăsta, am vrut să fac un festival la Cimișlia, un festival, dar un concert omagiat la Cimișlia cu artiștii mei dragi, Ioana Căpraru, Igor Rusu, Anșoara Dabija, Nicolae și Sidor Glib, care vin de la mine de acasă, de la Sângerei, Luminița Calut, Anatol Latșăv, Nicolae Codină. Dar uite că pandemia ne-a dat peste cap și s-a primit așa cum este, dar eu cred și vă spun la toți că la anul vine festivalul Ion Bazatin, la care eu am pornit, cariera mea artistică a fost pornită de la Orchestra Hora, de la ansamblul lui Ion Bazatin și eu cred că la anul, dă Doamne să fie bine, între lume, între de a ne da voie de a fi spectacole și de a cânta în fața lumii, de a duce omagiu frumos pentru lumea întreagă. Colegii de la Media TV Cimișlia au realizat un interviu cu interpreta Anișoara Psăcaru despre repertoriul cântăreței, concursurile și festivalurile naționale și internaționale la care a participat interpreta. Repertoriul meu este compus din viața și din durerea sufletească mea. Precum vă spun că 5 am fost în grija mamei, aceasta este tematica sau cartea de vizită a mea. Fraților, vă împăcați, este o realitate la ziua de azi. Am în casă două flori, păi am un băiat și o fată. Totul a inspirat, din suflet a venit. Cu dor de nepoțele, am două nepoate frumoase, iar acum a venit și un nepoțel. Încă nu a venit cântecul pentru trei, dar cred că va veni, mergem înainte. Nu se termină viața aici, noi mergem cu cântecul și cu dragoste față de oameni înainte. Primii admiratori și critici ai interpretei, dar și cei mai devotați susținători au fost soțul, cei doi copii și cele două nepoțele care probabil vor urma calea interpretei. Ele deja evoluează în concerte, emisiuni TV și concursuri de muzică populară. Vreau să o felicit pe bunica cu această sărbătoare mare și deosebită. Vreau să doresc multă sănătate, putere, dragoste, toate visurile, toate gândurile să devie realitate. Vreau să-i mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat o doua șansă bunicii să fie alături de noi și să continuăm cântecele noastre și colindele noastre cu care ne mândrim foarte mult. Și o iubesc foarte mult și nu mi-aș vedea viața dacă ea nu ar fi pe această lume. Foaie verde mărdomnesc măi, pe plaiu moldovenesc, măi, măi, de la Nistru până la Prut, măi, oameni buni am întâlnit, măi, măi, pământenii mei frumoși, oameni harnici drăgăstoși, așa sunt din moși strămoși, măi,
Moldoveancă sunt și eu, mă mândresc cu neamul meu și-am să cânt cu drag mereu, măi. Cele mai îndrăgite piese populare interpretate de Anișoara Prisăcaru sunt Plaiul moldovenesc, Am acasă două flori, Dor de nepoțele, Bărbățelul meu cel bun, Cinci am fost la mama, Fraților să vă împăcați și altele. Plaiul și-o iubit, măi, aici casă și-o făcută, măi, măi.